Stimați prieteni, eu mă aflu astăzi, 19 noiembrie 2021, pe traseul Chișinău-Leușeni. Sunt mai multe zone de pădure pe care le vedeți. Pur și simplu un dezastru este puțin spus, pentru că dacă priviți atenți la campaniile de plantare ale guvernării Plantează-ți viitorul, apoi iată aici, în această zonă, este campania hoților sub denumirea de distrugem trecutul, prezentul și viitorul. Nu poți ajunge la 25% din teritoriul Moldovei plantat cu pădure, așa cum anunță guvernarea, în situația când în paralel se taie mai mult decât se plantează. Și dacă înainte, până la 11 iulie, hoții de masă lemnoasă, hoții de pădure tăiau în zonele un pic mai departe decât traseu, acum, domnule, se taie chiar la traseu ca să fie mai ușor de transportat această masă lemnoasă. Iată, uitați-vă, absolut arbore sănătos, totul este gata pentru a fi transportat. Evident, autoritățile de la Mol Silva, de exemplu, poate să arăte orice fel de document că totul este legal, că se taie sub pretextul curățirii, nu știu ce, regenerării, dar se taie arbori absolut sănătoși și evident se taie nu doar pentru lemne de foc. Din păcate, chiar și după 11 iulie, Mol Silva, silvicultura Moldovei rămâne în subordinea și la cheremul partidului de guvernământ. Pădurarii servesc intereselor politice, lemne, contravoturi. Din păcate, Mol Silva în continuare dă închirii pădurile Moldovei, care conform Constituției sunt, aparțin poporului, le dă pe bănuți motanilor grași. Aici trebuie niște acțiuni radicale. Dacă s-a introdus starea de urgență în energetică, atunci este necesară starea de urgență în silvicultură, moratoriu pe tăieri, pentru că, încă o dată, uitați-vă, sub pretextul curățării, cu toate documentele în regulă, se taie și arborii sănătoși. Și cineva din chișinăuieni mi-a spus să vă transmit că în Chișinău sunt foarte mulți arbori cu probleme, nesănătoși, nu se taie arborii problematici în Chișinău, dar vedeți că se taie masive de pădure, masă lemnoasă și, atenție, nu doar pentru lemn de foc, dar și în scop comercial. Acest bespredel trebuie oprit. Încă o dată, este absolut necesar starea de urgență în silvicultură.